Aici la Belgrad, uitați-vă ce nebunie. Mâine e marele meeting. Din toate părțile au venit pe jos. Zeci de mii de studenți se adună la meetingul cel mare la Belgrad. Peste noapte vor fi cazați și mâine toți în stradă la ora 4. Totul sau nimic. S-a sculat toată Serbia, uitați-vă. O incredibilă scenă, eu așa trăiesc de 50 de ani la Belgrad, așa ceva n-am văzut niciodată. Nici când au picat Milošević și ăla. Nu a fost așa. Nici când a fost în 91 protestul cu Drašković.